A dat și el loc, să știi. Pi pa pa para pop. Pa pa para pop. Am jucat prin Damere meciul trecut când am jucat cu fratul. Ia întreabă ce scor am avut. 18-2. De unde ești? Ai ghicit? Ha? Ai ghicit? Ceva în genul. Bărbă. Mai e cineva pe aici? Da, Laurențiu? da. Ce-am auzit? Mai auzit? Nu. Da, am auzit. Și un prietenaș. I-ai zis lui Alex că am jucat cu Trin Damere? Da, să nu vedem. Bam, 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 bam. Dar acum o să fie greu. Pentru că au bandit civil și gangplank care dă la distanță. Your love is burning like a sun in July. Dacă îți place temperatura asta, e așa. E Marius? Pe minima, e distanță. Marius, prietenul Darius. I-am prostit noi. Straight, check, gets a cut up a phone. It's a rap my phone. Straight, check, cut up a phone. Mă, sunteți mă pe aici? Băieți. Ei, Da. ei. Nu știu chipsuri, frate. Pe bune, ce chipsuri fac? Poftim? Ce chipsuri fac? Mamă, cum se numesc astea? Creveți. Băi, ești șmecher. Ești la căști? Ce? Ești băgat la căști? Nu. Sau de microfonul foarte... Am căștile date tare și am microfonul aproape de căști. Păi și nu ești la căști? Da. Ești la căști, că nu. Băi, dar nici ție nu-ți mai place. Hey soul sister, Mr. the radio, stereo, the way you move and I know. Ar trebui să facem legea sus, acolo cu Yasuo, dar... Mamă, când îți cu tine, dar Mir, tu vezi cu cât pornesc? Le pornesc cu 80 ceva, cu Trinda. 98. Direct 98.
Like a virgin, I'm Madonna. The way you move ain't fair, no. Spartă iasul. Treci mai aici. Nici eu nu vrea. Ăștia știu, Da frate. flash-ul. Puteți să vă duceți la mastery. Sau nu știu. Era Da acolo. flash-ul. Cine a avut inspirația cu Word acolo? Eu. Bravo. Dă-te mai în spate, bine. Bă, mă enervează ăsta cu soldații lui. Cine Azir? Da. Azir, nu? Băi, acum Azir. Futu-te așa în gât și mai fur în panorama asta. I-am zis bine, sugi mata vata. Dă mă în el, băi, de ce sparte iasă. Bam, direct. E divin și eu spre ăla sau nu știu, stai așa. Uite pe asta. Yeti. Dacă poți. Bine. Și acum mă duc mid, că nu mai pot sta acolo la voi. Anițo moartă. Stai mă, frumos. Atât. Anda.
Lipsește Ce tare topul. Robert ăsta. Nu, stai că asta nu lipsește. Îmi duc baza rapidă. N-au făcut niciun kill ăștia. Observ. Lipsește midul. E bun. Uite un pic mai dreapta, stânga ta și vede. Nu banghez tureta încă. Acum. S-a prins un prost în alea mele. Cine ia 3 Skype? Ăla ori român, ori prost. De ce? Nu știi să scrie. Așa. Bă, mă moar tureta. Cum, frate? Amorul mele. Nu, m-am murit și eu. Dați Skype-ul. Ai de... Nu-i dăm nimica. Așa am făcut și cu ălalalt. Mm. Ce Skype mă ia zi? Ești turbat? Ce e ăla? Poate, dar nu, băie, da, și tu. Și am zis lui ea, s-am crezut nu-i român, suge mata vata, da? Cred că n-a priceput. Hey, soul system, E de vezi cum faci să fugi de bani. Așa, pe mai de Am nici turbatul ăsta și-a dat toate skill-urile pe minioni. Uite mă, cine Hai. a mă venit ăsta Hai așa? că vin și eu. Bă, unde mi-a apărut? Hai pe el, Robert. Da, și tu mă mai lăsa să dau ignite pe el. Acum ai vrut să dai mai devreme. Hai pe ăla. Dai slow, dai slow. Da, tu crezi că tu lumea ajunge. Ăsta de pe top, vedeți că nu mai e aici de mult. Ați auzit? Da. Aici acolo fugărești pe asta. Trebuie să-l bate, sau... Da, bă. Dacă mai ce zic eu.
Mai dau un turn jos. Шалендер Маша Торета. Haha, Blizz. Înțeles ăla. Doamne, doamne, ce fel. Hai, mă dă goanța. Vezi, imediat, te pune un ward mai spun eu. Sau cine are. Deci face asta. Futul în gât cum a venit doi acolo, jegoși. Sper că ăla e pus în bascheți. De ce l-am luat eu? Alex, să-te mai încoa. Dar nici tu n-ai vrut să te salvezi. Hai, stai că să săci pe bază. Op, ieși. Cred că am murit. Da, nu. Ceva gen. Moare asta dacă mai insistă. Atât. Poate. Scap. Dă-i dacă vrei. Acum să vezi Trindamir. I-am pus Infinite Edge-ul. Ăsta e itemul lui. E GG că sunt. Vai, mă. Nu. Dar nici n-am vrut să scape. Am văzut. Mamă, ce fel dă Critical Strike. Am n-are pofte de viață și asta. Rise. Da. Trebuie să ies în spate, mă. Nu, că nici eu nu vrea. Ia să o pe mă. Ce faci, mă, dacă clica iurea, mă? Dacă nu murea... La următorul mă invitați pe mine. Da, terminăm curând, cred că dau surrender ăștia în 4 minute, e imposibil să nu dea surrender.
Pentru că dacă nu dau surrender îți fraier, pierd timpul degeaba. Câștigați, nu? Ce? Câștigați, nu? Păi terminăm. Eu sunt 6-2 cu Trinda. Dar băiatul ăla unde este? Mă, până. E de Alex? Nu vrei să zic prietenul cu era. A? Nu vrei să-ți spun prietenul cu era. Alex. Ia mă, meu, nici nu cunosc asta. Aaaa, că era prietenul tău cel mai bun. Și-mi place să fac de asta. Nu e așa că e simpatic, Alex? Da. Nu prea, nu? Ia zic că am forțat Dani asta, că forțezi. Lasă-l de mine, vezi dacă... What the fuck am gândit? Atât, mi-a luat și Dragon Strike-ul. Dacă apare în spatele lor, nu o să știi ce l-a lovit, dar mai bine nu apare. Nu știu unde am învățat să scrie. Vezi că veni după tine ăla, exact ăla. Nu știu ce a crezut eu că face împotriva mea acolo. Îl bat pe Gangplank ăsta 1 la 1. Pe Gangplank. Tu zici că... Da, îl faci. Vedem toți trei, nu mai. Trebuie să recunosc că nici ei nu vor. Hai, Laurențiu. Exact minutul 20. Gata? Da.